Sunt în lume, sunt lumina lumii. După ce a zis aceste vorbe, a scuipat pe pământ și a făcut tină din scuipat, apoi a uns ochii orbului cu tina aceea. Și i-a zis, du-te de te spală în scăldătoarea Siloamului, care tâlmăcit înseamnă trimis. El s-a dus, s-a spălat și s-a întors văzând bine. Vecinii și cei ce îl cunoscuseră mai înainte ca cerșetor ziceau, nu este acesta cel ce ședea și cerșea? Unii ziceau, el este. Alții ziceau, nu, dar seamănă cu el. Și el însuși zicea, eu sunt. Deci i-au zis, cum ți s-au deschis ochii? El a răspuns, omul acela, căruia, i se zice Iisus, a făcut tină, mi-a uns ochii și mi-a zis, tu te la scăldătoarea Siloamului și spală-te. M-am dus, m-am spălat și mi-am căpătat vederea. Unde este omul acela? L-au întrebat ei. El a răspuns, nu știu. Vă rog să reocupați locul. Îl slăvim pe Domnul și pentru dimineața asta și dacă cântările și tot ce am auzit acum ne îndreptau privirile, inimile, sufletele noastre spre El, spre Dumnezeu. Și am auzit în dimineața asta cântări care îl slăveau pe Dumnezeu prin harul Lui. Avem acest har, dragii mei, minunat, de a-L mai auzi odată pe Domnul. Avem acest har de a-L mai asculta încă o dată, de a mai auzi încă o dată. Am auzit o cântare care, dacă aș fi pentru prima dată sau dacă aș fi nepredat Domnului, neîntors la Domnul, m-ar fi cutremurat puțin. Să fi auzit cuvintele că El la ușa mea niciodată n-are să mai bată, m-aș fi cutremurat. Se întâmplă ca El să nu mai bată la ușa noastră, se întâmplă. Și o să închei cu o istorioară frumoasă din Vechiul Testament și acolo o să vedeți de ce Domnul nu o să mai bată la ușa noastră câteodată. Dar îi mulțumim lui Dumnezeu că în dimineața asta suntem aici și ne bucurăm împreună cu El. Pentru că El este prezent aici și îi mulțumim pentru lucrul acesta. Mulțumim pentru viața pe care a lăsat-o în noi. Privind pe mapa mond și văzând ce se întâmplă în lumea asta, n-avem cum să nu ne întoarcem spre El și să-i spunem, Doamne, mulțumim că suntem în viață. Cu toate că viața nu este dăruită de El. Cu toate că viața ne-a dat-o să o trăim, să o trăim cu El. Să o trăim în pace, să o trăim în liniște, să o trăim în bucurie. Așa ne-a dat El viața, așa ne-a încredințat viața aceasta pe pământul acesta. Ca să o trăim cu El și nu pot să spun decât, Doamne, ajută-ne și fii cu noi cât ne mai lași Tu pe pământul acesta. Amin. Dragii mei, am citit această minune pe care o face Domnul din Evanghelia după Ioan. Și în dimineața asta vreau să învățăm patru lucruri cu care la care să medităm și să plecăm acasă, dar să ne punem și întrebări. De ce se întâmplă lucrul acesta? Titlul predicii mele din dimineața aceasta este De la întuneric la lumină. Auziți încă o dată. De la întuneric la lumină. Pe toți Dumnezeu ne-a dus de la întuneric. Am fost o viață de 25, 30, 40, 50 de ani în care am trăit în întuneric. Și de acolo Dumnezeu ne-a scos și ne-a dus la lumina mântuirii Lui, slăvit să fie numele Lui. Acum vă mai spun încă ceva, pentru că nu se poate să nu am emoții când știu că în seriile trecute s-au perindat la dumneavoastră aici predicatori de predicatori. Oameni care au pe Domnul în inimile lor, oameni care au pe Duhul Sfânt și oameni care se lasă călăuziți de Duhul Sfânt. Mă simt oarecum așa onorat să vorbesc în dimineața asta dumneavoastră și să vorbesc despre Domnul, despre cuvântul Lui. Și aș vrea să nu-L dezamăgesc, aș vrea să nu vă dezamăgesc nici pe dumneavoastră și aș vrea să plecăm de aici zidiți sufletește că El, Domnul, ne vorbește. Și asta dorim, ca El să ne vorbească ori de câte ori ne punem la dispoziția Lui. Vedeți, minunea făcută de Domnul este o invitație de a experimenta puterea vindecătoare a Domnului. Adică vedem în acest pasaj câtă putere avea Domnul de a vindeca. Asta este un aspect al pasajului citit astăzi. Și un alt aspect este ideea aceasta de a ne face recunoscători și mulțumitori pentru faptul că Dumnezeu ne-a dat lumina vieții. Ar trebui să plecăm de aici astăzi
să fim mai recunoscători și să fim mai mulțumitori lui Dumnezeu. Ar trebui să plec astăzi de aici să mă întreb cu adevărat, la modul cel mai serios. Doamne, aș vrea ca de astăzi să nu mai fiu fără Tine. Și Domnul să ne ajute pe toți ca de astăzi să spunem, Doamne, aș vrea ca de astăzi să fiu numai și numai cu Tine. Amin. Și tot de astăzi, Doamne, aș vrea să fiu mai mulțumitor pentru că Tu ne-ai dăruit lumina vieții, slăvit să fie numele Lui. Vedeți dumneavoastră în Matei 6:22-23 spune așa: ochiul este lumina trupului. Dacă ochiul tău este sănătos, tot trupul tău va fi plin de lumină. Știți că primim 85% din informații prin ochi, în afară de celelalte simțuri. De auz, de miros, de simt, de pipăit. 85% primim informațiile prin ceea ce vedem, prin acești doi ochi. 85%. Întrebarea este așa. Ce lăsăm? Că dacă lăsăm să intre lucruri murdare și urâte, cum va fi trupul nostru? Va fi un întuneric. Dar dacă lăsăm ca în trupul nostru și în sufletul nostru să intre lumina, cum va fi trupul nostru și sufletul nostru? El va fi o lumină. Și Doamne ajută-ne la lucrul acesta. Să putem cu adevărat să lăsăm ca lumina să lumineze viața și sufletele noastre. Amin. Amin. După mai bine de 40 de ani, omul acesta, așa spune cuvântul lui Dumnezeu, spune așa: când trecea Iisus, a văzut pe un nor din naștere. Omul acesta n-a știut ce este lumina. Trecut de 40 de ani, omul acesta orb are o întâlnire cu cine? Cu Domnul care este lumina vieții noastre. Cu Iisus, care spune în Ioan 8: eu sunt lumina lumii. Doamne, ajută-ne să vedem lucrul acesta. Acest om n-a văzut mai bine de 40 de ani. Și are loc întâlnire între el și Domnul. Dar, dragii mei, de ce am intitulat pasajul meu astăzi de la întuneric la lumină? L-am intitulat așa pentru că omul acesta, după întâlnirea cu Domnul, viața lui este schimbată radical. De la întunericul care l-a bântuit 40 de ani, la lumina pe care i-a dat-o Hristos după aceea. Și se mai specifică despre el, că Domnul s-a mai întâlnit cu el. Și Domnul a mai avut conversații cu el în templu. Omul acesta a fost mulțumitor și recunoscător. Și îl găsește la un moment dat în templu pe omul acesta. Și are o discuție acolo cu Domnul în templu. Dar vom discuta despre asta și încercăm să ne și comprimăm timpul ca să nu vorbim mult și să vorbim puțin și să fie mult pentru noi, pentru toți, dragii mei. Primul punct despre care aș vrea să vorbesc așa: atunci când Dumnezeu îți deschide ochii vieții tale, vei avea o nouă perspectivă despre Dumnezeu. Atunci când Dumnezeu lucrează în viața ta, vei avea o nouă percepție despre El, îl vei vedea altfel. Gândiți-vă la orbul acesta, 40 și ceva de ani a fost orb, da? Cum a fost percepția lui despre Hristos după ce Domnul îi dă vederea și lumina? O să vedem, uitați cum îi spune așa: l-ai și văzut, i-a zis Iisus, cel care vorbește cu tine acela este. Și el spune așa: cred, Doamne, a zis el, și i s-a închinat. Și Domnul îl întreabă mai într-un verset mai înainte: crezi tu în Fiul lui Dumnezeu? Și el spune: cred, Doamne, și s-a închinat lui. Perspectiva vieții lui a fost alta atunci când s-a întâlnit cu Hristos și atunci când Hristos i-a deschis ochii, slăvit să fie numele Lui. Vei avea o nouă perspectivă despre Dumnezeu. Îl vei vedea altfel pe Dumnezeu. Ați auzit aici mărturii. Fiecare a încercat să spună câte puțin din ce a făcut Domnul în viața lor. Cum i-a păzit Domnul, cum i-a protejat Domnul. Circulând din Germania înspre România, pe un timp nu tocmai plăcut, în vara asta. Am văzut nenumărate accidente, dragii mei. Nenumărate accidente, nenumărate mașini. Nu le-am numărat, dar cred că au fost în jur de 10, cel puțin, accidente de la Stuttgart până în Timișoara, 1200 de kilometri. Dar când am ajuns acasă, dragii mei,
Când am ajuns acasă și am văzut mașina în curte, am spus: Doamne, mulțumim că ne-ai păzit pe tot acest drum, pe călătoria noastră. Domnul îl va păzi și pe fratele în Anglia, dar știți ce lucru important ar trebui să facem noi și trebuie să facem? Știți care ar fi? Să ne încredințăm viața în brațul Lui. Atunci când pleci în călătorie, să-ți spui: Doamne, ia-mă pe mâna Ta și păzește-mă Tu. Atunci când te duci în călătorie, să-L chemi pe El. El să-ți păzească viața și El să fie cu tine. Și atunci când ajungi acasă, să nu uiți, dragul meu, iubiți frați și sorori, să nu uitați când ajungeți acasă, să întotdeauna să fiți recunoscători și mulțumitori lui Dumnezeu, că a păzit viețile noastre ale tuturor, slăviți să fie în numele Lui. Dragii mei, atunci când Dumnezeu deschide ochii la o nouă perspectivă despre Dumnezeu, îl vezi altfel pe Dumnezeu. Și uitați-vă ce spune omul acesta. Din nou fariseii l-au întrebat și ei cum și-au căpătat vederea și el le-a zis: mi-a pus tină pe ochi, m-a spălat și văd. Atunci unii din farisei au început să zică: omul acesta nu vine de la Dumnezeu pentru că nu ține sabatul. Alții ziceau: cum poate un om păcătos să facă asemenea semne? Și era dezbinare între ei. Și ascultați ce spune orbul. Spune așa: iarăși au întrebat pe orb: tu ce zici despre el în privința faptului că ți-a deschis ochii? Este un proroc, a răspuns el. Dragii mei, atunci când Dumnezeu deschide ochii, îl vezi altfel pe Dumnezeu. Atunci când Dumnezeu se atinge de tine și lasă vindecare, îl percepi altfel pe Dumnezeu. Atunci când Dumnezeu te duce de la întuneric la lumină, îl vezi altfel pe Dumnezeu. Și Doamne, ajută-ne pe noi, pe toți, să putem să vedem altfel pe Dumnezeu. Și tot orbul acesta, ca să vedeți că îl vedea altfel, spune în versetul 9:38. Cred, Doamne, a zis el și i s-a închinat. L-a crezut pe Hristos că este Fiul lui Dumnezeu. Credeți că tina și nisipul i-au deschis ochii? Credeți că faptul că a venit la el, nu, dragii mei, ci Dumnezeu prin Domnul Iisus Hristos și prin Fiul Său, care are toată puterea în cer și pe pământ, a spus să se facă și s-a făcut. A spus să fie lumină și s-a făcut lumină. Are toată puterea și astăzi, nu numai atunci, slăvit să fie numele Lui. Dragii mei, Apostolul Pavel se întâlnește pe drumul Damascului și rămâne fără vedere câteva zile. Viața lui a fost o viață care era într-o alergare după creștini, ca să-i prindă și ca să-i ducă în lanțuri. Asta era viața Apostolului Pavel. Dar pe drumul Damascului, atunci când a văzut acea lumină și atunci când a rămas fără vedere 3 zile, ce s-a întâmplat cu Pavel după ce s-a rugat pentru el și s-au deschis ochii acestui Saul? Viața lui a fost schimbată radical. Și viața lui a fost o viață de slujire a lui Hristos, toată viața lui. Percepția lui despre Dumnezeu a fost schimbată radical. Așa trebuie să fie schimbată și viața noastră. Dacă până astăzi ai venit sau n-ai venit la biserică, sau dacă până astăzi ai auzit cuvânt sau n-ai auzit cuvânt, dar în dimineața asta spun clar, înaintea Domnului, în dimineața asta ai auzit cuvântul lui Dumnezeu, care este viață pentru sufletele noastre. Că astăzi poți să pleci acasă, că astăzi Hristos a bătut la ușa ta, că astăzi poți să-i deschizi ușa și Domnul să te ajute în această dimineață. Amin. Așadar, viața lui Pavel a fost schimbată radical și mulțumim Domnului că și viața noastră a fost schimbată din momentul în care ne-am întâlnit cu El. Când Dumnezeu îți deschide ochii, îl vei vedea așa cum este El, adevărat, lumina vieții. Îl vei vedea ca Dumnezeu creator, îl vei vedea ca un Dumnezeu care îi pasă de tine, îl vei vedea ca un Dumnezeu care mântuiește și când El îți deschide ochii, vei avea o nouă perspectivă despre Dumnezeu, slăvit să fie numele Lui. Al doilea lucru despre care vreau să vorbesc este așa, că vei avea o nouă perspectivă despre tine. Dragii mei, imaginați-vă că acest orb este trimis la scăldătoarea Siloamului să se spele, da? Așa spune cuvântul lui Dumnezeu, zice așa: du-te și te spală scăldătoarea Siloamului, da? Așa.
E ca și când ar spune acum, dacă v-ar spune dumneavoastră, mergeți și spălați-vă, este un râuleț aici undeva. Și mergeți până acolo și spălați-vă și după aceea să vedeți ce se întâmplă. Exact așa s-a întâmplat și cu orbul acesta. Domnul îi spune, du-te și te spală în scăldătoarea Siloamului. Întrebarea este așa. După ce s-a spălat, așa spune cuvântul, el s-a dus, s-a spălat și s-a întors văzând. Întrebare, ce a văzut? Prima dată și prima dată. Al doilea punct este așa, vei avea o nouă perspectivă despre tine. Te vei vedea altfel pe tine. Dacă te uiți în oglindă, cum te vei vedea? Te vei vedea cum ești tu, așa-i? Că nu poate oglinda să te schimbe pe tine altfel decât așa cum ești tu. Ea îți arată numai ce este la suprafață, nu vede ce este în interior. Așa-i? Dar ce-a văzut omul acesta prima dată atunci când s-a spălat și a început să vadă? Primul lucru am auzit aici, lumina. Da, a văzut lumina, sigur, prima dată. Un alt lucru care l-a văzut, a văzut apa. Dar un alt lucru pe care l-a văzut, știți ce a văzut? Și-a văzut fața în apă. Adică s-a văzut pe el în apă. Dragii mei, atunci când Dumnezeu îți deschide ochii, ai o altă perspectivă despre tine în raport cu Dumnezeu. Atunci când te întâlnești cu Dumnezeu și atunci când Dumnezeu luminează viața ta, ai o altă perspectivă despre tine. Și când spun o altă perspectivă, vă dau și un exemplu. Ia uitați în Isaia, în capitolul 6. În Isaia, în capitolul 6, după ce spune acolo, n-am nomorții, fratul lui, am văzut pe Domnul ce sunt, și așa mai departe. Dar în versetul 5 spune așa, atunci am zis, vai de mine, sunt pierdut, că sunt un om cu buze necurate și locuiesc în mijlocul unui popor, tot cu buze necurate. Până atunci oare Isaia, profetul Domnului? De ce nu a fi spus el asta? De ce nu a fi spus el, vai de mine? Atenție, dragii mei! Atunci când Dumnezeu îți deschide ochii și când vezi sfințenia lui Dumnezeu și când vezi că Dumnezeu este sfânt, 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 trebuie, ascultați-mă, nu aș vrea eu sau n-aș vrea eu, ci trebuie să ai o nouă perspectivă a ta să te vezi pe tine cum? Păcătos. Dragii mei, dacă este o boală mai mare în lumea asta, nu e nici COVID-ul, nu e nici cancerul, nu e nici alte boli, nici Ebola și așa mai departe, nu sunt așa. Știți care este cea mai cruntă boală din lumea noastră? Păcatul, dragii mei. În toate hidoșeniile lui, în toate urățeniile lui, este păcatul care ne distruge viața. Ați auzit cum se spune aici dimineața la rugăciune de către un frate, da. Împotriviți-vă diavolului și el va fugi de la voi. Dragii mei, am stat într-o zi sub o mașină și atât m-am chinuit să deschid un șurub, să desfac un șurub și nu s-a putut. Sub nicio formă nu s-a putut să desfac șurubul acela. Am ieșit afară și m-am mâniat puțin. Dar atenție că și mânia este, Apostolul Pavel spune acolo, nu e o poruncă, dar e ca și o poruncă sună. Mâniați-vă și nu păcătuiți. Și acolo interpretarea este puțin așa. Mânia este permisă atunci când motivele pentru care tu te mânii sunt niște motive corecte. Și unul din motivele corecte este să te mânii atunci când vezi rău și păcat. Da, atunci Dumnezeu, pentru că și Dumnezeu se mânie pe rău și păcat. Și Dumnezeu când vede răul se mânie și când Dumnezeu vede păcatul se mânie. Citiți Romani capitolul 1 și o să vedeți. Mânia lui Dumnezeu se răspunde asupra tuturor acelor oameni care nu păzesc, nu văd creația lui Dumnezeu. Și m-am mâniat și m-am întors, m-am ridicat de sub mașină și m-am întors și am spus, mustre de Domnul Satanul, dar lasă-mă! Dragii mei, vă rog, credeți-mă! Da, am luat cheia. După 10 minute, după ce m-am liniștit și m-am băgat sub mașină. Credeți dumneavoastră că șurubul ăla s-a desfăcut fără niciun fel de probleme? Am pus cheia și am învârtit de cheie și șurubul acela s-a desfăcut. Slavă lui Dumnezeu! E un exemplu așa, luat așa, banal. Dar mi s-a întâmplat. Și ca mine, fiecăruia dintre dumneavoastră, cred că avem întâmplări de genul acesta. Atunci când Dumnezeu deschide ochii
Și când vezi sfințenia lui Dumnezeu și când vezi dreptatea lui Dumnezeu și când îl vezi pe el, n-ai cum să spui altfel decât ca Isaia, vai de mine! Vai de mine, Doamne! Că sunt un păcătos. Și nu putem să spunem altceva decât ce spunem în Psalmul 63, dacă nu mă șer. Doamne, ai milă de mine și revarsă mila ta peste mine. Dumnezeu să aibă milă de noi. Dar Dumnezeu să ne dea această înțelepciune de a-L percepe pe Dumnezeu și a-L vedea pe Dumnezeu și atunci să ne uităm la noi. Orbul s-a văzut pe el în apă. Dar tot orbul acesta îl vede pe Hristos, pe Sfântul lui Dumnezeu și îl recunoaște, slăvit să fie numele Lui. Un exemplu vă dau aici. Vameșul și fariseul, ați auzit întâmplarea asta de nenumărate ore. Și clar, unul e bun și unul e rău, așa spune cuvântul lui Dumnezeu. Așa ne prezintă că iertarea e lăsată spre unul și spre celălalt nu este lăsată. Primul vameșul se duce înaintea lui Dumnezeu cu... Așa ar trebui să fim și noi. Să mă duc cu o conștiință încărcată înaintea lui Dumnezeu. Auziți, să n-am îndrăzneala să ridic ochii spre cer. Ci omul acesta stătea cu capul jos, nici măcar ochii nu-i îndreptați spre Dumnezeu. Și ce spunea omul ăsta? Doamne, ai milă de mine. Așa trebuie să venim înaintea lui Dumnezeu, față de sfințenia lui. Dar celălalt, care venea acolo al doilea și care este fariseu, se ducea acolo doar să fie văzut de alții. Doar să fie văzut de ceilalți. Nu s-a dus așa cum s-a dus vameșul. Cine a primit iertare înaintea lui Dumnezeu? Acel om care a venit cu smerenie înaintea lui și a spus, Doamne, ai milă de mine că sunt un păcătos. Nu vom ajunge niciodată la această concluzie privind la cei din jurul nostru. Nu vom fi niciodată în asemenea postură să-i spunem lui Dumnezeu, Doamne, ai milă de noi dacă privim spre alții. Nu. Dumnezeu în dimineața asta ne cheamă să ne uităm la noi. Uitându-te la tine, vezi cât de sfânt este Dumnezeu și cât de păcătos ești tu. Atunci când deschide Dumnezeu ochii, ai o altă perspectivă despre tine. Și zic ca Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta. Amin. Al treilea lucru. Atunci când Dumnezeu îți deschide ochii, vei deveni un model pentru oamenii din jurul tău. Auziți? Atunci când Dumnezeu lucrează în viața ta, atunci când Dumnezeu îți deschide ochii, atunci când vezi sfințenia lui Dumnezeu, Dumnezeu lucrează și vei fi un model pentru cei din jurul tău. Dragii mei, auziți ce spune omul acesta în versetul 9-11. El a răspuns, omul acela care este, zice Iisus, a făcut tină, mi-a uns ochii și mi-a zis, du-te la scăldătoare Siloamului și spală-te. M-am dus, m-am spălat și mi-am căpătat vederea. Oamenii au început să privească la el. Mai departe, găsim pe Apostolul Pavel care au zis, nu mai este niciunul în Sfânta Scriptură, n-am mai văzut. Dacă greșesc, vă rog, citiți, căutați și dacă găsiți, recunosc că am greșit, dar nu cred. Auziți ce spune Apostolul Pavel la un moment dat despre el. Spune așa, călcați pe urmele mele, căci eu calc pe urmele lui Hristos. Dragii mei, atât de sigur era omul acesta pe el, că a devenit model pentru ceilalți și le-a spus tuturor acolo unde predica. Atenție, veniți după mine, că eu sunt sigur pe urmele lui Hristos. Atunci când Dumnezeu deschide ochii, atunci vei deveni un model pentru cei din jurul dumneavoastră. Vei deveni un model în DETA. Vei deveni un model la serviciu. Vei deveni un model la școală. Și oriunde vei fi, pe stradă, pe stadion, oriunde vei fi, vei fi un model. Se va vedea că tu ești deosebit. Dragii mei, am această ocazie de a lucra cu oameni. Am fost și mai sunt încă în funcții de conducere și lucrez cu oameni. Am avut la un moment dat peste 500 de oameni în subordine cu care lucram. Dar mi-a plăcut să lucrez cu pocăiți. Ascultați-mă. Dar între oamenii nepocăiți am văzut și oameni pocăiți. Și mi-a plăcut să lucrez cu ei. Este greu de lucrat cu oamenii. Dar mi-a plăcut să lucrez cu ei. De ce? Pentru că erau diferiți. Asta trebuie să ne facă și pe noi. Să fim diferiți. Atunci când oamenii spun că ei s-ar pocăi, dar
Dacă m-aș pocăi ca Sorin Strean, atunci nu, mai bine nu m-aș pocăi. Așa spune și eu. Dar ascultați-mă bine. Privirea noastră să fie îndreptată spre El. Modelul de pocăință să fie El. Credința noastră să fie în El. Nu mă uit nici la fratele Leo, nici la fratele Matei, nici la fratele altul. Nu mă uit la niciunul. De ce? Pentru că și ei sunt oameni ca și mine. Supuși acelorași slăbiciuni ca și mine. Mă uit la Hristos și zic, Doamne, ajută-ne. Amin. Atunci când Dumnezeu deschide ochii, vei deveni un model pentru cei din jurul tău. Și zic, Doamne, ajută-ne să fim cu adevărat model pentru cei din jurul nostru. Amin. Și ultimul punct cu care vreau să închei este așa. Când Dumnezeu îți deschide ochii, vei depăși toate barierele de care te lovești. Și vă dau un singur exemplu. Ați auzit că se vorbește mereu așa, de formă următoare. M-aș pocăi, dar nu vreau să-mi las religia mea, ortodoxia mea, nu vreau să-mi las obiceiul meu, m-aș pocăi, dar nu vreau să-mi las datina mea, așa au făcut părinții mei, așa au făcut bunicii mei. Și eu la oamenii ăștia le spun așa, dacă ceea ce tu crezi că respecti și că ții și nu te lași de ea, te va duce în cer, este ok. Dar dacă nu te va duce în cer, atunci schimbă repede. Noi nu-i chemăm pe oameni la Pentecostal, nu. Noi îi chemăm pe oameni la Hristos. Nu este atât de important unde mă duc, la care biserică mă duc. Este important să-L ai pe Hristos în viața ta. Atunci când Dumnezeu deschide ochii tăi, vei călca, vei trece peste aceste bariere și nu te vei mai lovi de absolut nimic, ci vei fi capabil să spui tuturor ce ți-a făcut Hristos vieții tale. Nu vei mai ține cont nici de ortodoxie, nu vei mai ține cont nici de bariere culturale, nici de religie, nici de nimic absolut. Ci tu te vei duce atunci și vei mărturisi ce a făcut Hristos în viața ta. Și zic ca Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta. Dragii mei, facem o repetiție a celor patru puncte și am promis că spun istorioara și după aceea încheiem. Vei avea o nouă perspectivă despre Dumnezeu atunci când El deschide ochii tăi, vei avea o nouă perspectivă despre tine atunci când El deschide ochii tăi, vei deveni un model pentru cei din jurul tău și vei depăși toate barierele de care te-ai lovit până acum. Și zic ca Dumnezeu să ne asculte și Dumnezeu să ne ajute să putem să împlinim lucrurile acestea. Să-L vedem pe Hristos că lucră în viețile noastre și să trecem peste orice barieră și să mărturisim. El, Hristos, mi-a schimbat viața. El, Hristos, a schimbat viața mea și El, Hristos, a schimbat viața dumneavoastră. Nu le rămâne nimic. Ascultați-mă, venim cu pumnii strânși. Uite așa venim. Atunci când te naști, dacă urmăriți, copilul vine cu pumnii strânși și ține așa aici aproape de el, dar strânși, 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 parcă aduce ceva cu el de dincolo. Dar când plecăm de aici, cum plecăm cu mâinile? Desfăcute. Așa-i? Că toți încearcă să-ți desfacă mâinile, să le pună ori pe piept, ori pe lângă tine. Ca și când ai pleca gol. Și gol plecăm de aici. Dar slăvit să fie El, că sufletul nostru este în mâinile Lui și El de Domnului. Acum, pentru toți acei care astăzi ați auzit cuvântul și nu sunt despredați în mâna lui Dumnezeu, și am spus că o să vă spun istorioara care este în cuvântul lui Dumnezeu în Biblie. Vis-a-vis de, se poate ca într-o zi Hristos să nu mai bată la ușa dumneavoastră. Și au zis, într-o împrejurare, Absalom, unul din fiii lui David, unul din cei mai, Biblia îl descrie, cel mai frumos copil al lui David, explică că se tundea odată pe an și părul lui nu știu câte kilograme avea după ce se tundea el. Era un om chipeș și frumos. Bun. Nu asta era important. Era important că s-a revoltat împotriva lui tatălui și tatălui s-a depărtat de acolo o perioadă. Dar după o perioadă, tatălui, fiind regele David, a zis, adu-l înapoi pe Absalom. Adu-l înapoi, mi-e dor de el, vreau să-l văd. Și Ioab, care era un verișor de-a lui, l-a adus înapoi și i-a zis regelui, îi în Ierusalim. Întâmplarea s-au găsit în 2 Samuel 14, capitolul 14. Dacă aveți vreme acasă după asta, citiți-o să vedeți ce interesant este. Împăratul, când au zis că Absalom este în Ierusalim, a spus lui Ioab așa, 2 ani de zile să nu vadă fața împăratului, nu vreau să-l văd, a zis. 2 ani de zile pentru ce mi-a făcut, nu vreau să-l văd. Și au trecut 2 ani de zile. După 2 ani de zile, Absalom îi trimite vorba lui Ioab. Ioab, vină până la mine. Ioab nu vine pentru că știa dorința împăratului. Dar copilului ardea sufletul în el să-l vadă pe tata lui.
Vroia să-l vadă neapărat, așa spune cuvântul, că era dor de împăratul, de tatăl său și dorea să-l vadă. Așa trebuie să ne fie nouă, dor după El, după Hristos. Vrem să-L vedem pe El. Ne-e dor de El. El ne cheamă, auziți? Ioab, Absalom l-a chemat, a trimis slujitorul, a spus, cheamă-l pe Ioab până aici, să vină aici. Ioab nu s-a dus. Am mai trimis o dată după Ioab. Ioab, te rog, vină până la mine că vreau să-ți povestesc ceva. Nu s-a dus nici atunci. Atunci Absalom a zis, iată că ogorul lui, Ioab este lângă ogorul nostru ce se prinde orz. E copt, adică e lamă copt, dar dați-i foc. Auziți, dați-i foc la ogorul lui Ioab. În momentul când i-au dat foc, în secunda 2 Ioab a fost la Absalom. A venit acolo. De ce ai făcut lucrul acesta? Te-am chemat și n-ai venit. E, acum pentru că ai venit, de-aia am dat foc acolo, pentru că ai venit, du-te la împăratul și spune că vreau să-l văd. Morala este următoarea. Dumnezeu bate la ușa noastră. Astăzi, bate mâine. Dumnezeu ne cheamă odată, Dumnezeu ne cheamă de două ori. Dumnezeu și în dimineața asta te cheamă prin cuvântul Lui. Dumnezeu și în dimineața asta ți-a spus despre lumina vieții și a învierii. El șansa mai bătut, poate a fost și ieri, poate a fost și alaltă ieri, poate a fost cuvântul extraordinar pentru voi. Dar la un moment dat Dumnezeu dă foc. Auziți? Dă-i foc la noi. La un moment dat Dumnezeu te poate trece prin încercare. La un moment dat Dumnezeu te poate trece prin boală. La un moment dat Dumnezeu te poate trece prin necazuri. De ce să ai un asemenea tratament când tu poți să răspunzi și să deschizi atunci când El bate? Aș vrea să mă opresc la aceste cuvinte și aș vrea să te îndemn în dimineața asta să auzi chemarea lui Dumnezeu. Așa să te îndemn în dimineața asta. Cred cu tărie că după zilele acestea de evanghelizare vor fi oameni care vor spune da Domnului. Și Dumnezeu să vă ajute la lucrul acesta. Dar ascultați-mă bine, nu amânați. Că dacă amânați, Dumnezeu poate să dea foc vieții voastre. Și vă spun un motiv care este găsit în Sfânta Scriptură. Dacă ești în planul lui Dumnezeu de mântuire, Dumnezeu te duce și fără picioare, și fără mâini, și fără ochi. Dar El te va duce în împărăția lui Dumnezeu. Că tu ești în planul Lui. Dar de ce trebuie să ajungi așa acolo? Când tu poți să ajungi întreg. Când tu poți să asculți atunci când El bate. Și tu poți să-i deschizi. Dumnezeu să vă facă să-i deschideți și să-L primiți. Atunci când Dumnezeu deschide ochii, îl vei percepe altfel pe Dumnezeu și lumina Lui va veni în viața dumneavoastră și în viața noastră a tuturor. Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți în familie.